El Zorab, autor George Coșbuc. La pașa vine un arab cu ochii stinși, cu graiul slab. Sunt pașă, neam de beduin, și de la Babel Mantep vin să-l vând pe El Zorab. Arabii toți răsar din cort să-mi vadă roibul când îl port, și-l joc în frâu și-l las în trap. Mi-e drag ca ochii mei din cap și nu l-aș da nici mort. Dar trei copii de foame mor, uscat e cerul gurilor, și de amar îndelungat nevestei mele i-a secat al laptelui izvor. Ai mei pierduți sunt pașă toți, o, mântui de vrei că poți, dă-mi bani pe cal, că sunt sărac, dă-mi bani, dacă îl găsești pe plac, dă-mi numai cât socoți. El poartă calul dând ocol, în trap grăbit, în pas domol, și ochii pașii mari se aprind. Cărunta-i barbă netezind, stămut de suflet gol. 1000 de țechini primești? O, pașă, cât de darnic ești, mai mult decât în visul meu, să-ți răsplătească Dumnezeu așa cum îmi plătești. Arabul ia, cu ochii plini de zâmbet, 1000 de țechini. De-acum ei sunt scăpați, de-acum vor fi și ei bogați, n-or cere la străini. Nu vor trăi sub cort în fum, nu-i vor cerși copii în drum, nevasta lui se va întrema și vor avea și ei ce da săracilor de-acum. El strânge banii mai cu foc și pleacă, beat de mult noroc, și alargă dus d-un singur gând. Deodată însă, tremurând, se întoarce, stă pe loc. Se uită lung la bani și pal se clatină ca dus d-un val, apoi la cal privește drept. Cu pași rari, cu fruntea în piept, se apropie de cal. Cuprinde gâtul lui plângând și naspra-i coamă îngropând obrajii palizi. Pui de leu, suspină trist, odorul meu, tu știi că eu te vând. Copiii mei nu s-or juca mai mult cu frunze în coama ta, nu te-or petrece la izvor. De-acum smochini din mâna lor ei n-or avea cui da. Ei nu vor mai ieși cu drag să întindă mâinile din prag, să iau cu mine în șea pe rând. Ei nu vor mai ieși râzând în calea mea și rag. Copiii mei, cum să-i îmbun? Nevestei mele, ce să-i spun? Când va întreba de El Zorab, va râde întregul neam arab de bietul Benardun. Rahira, tu, nevasta mea, pe El Zorab nu-l vei vedea de-acum urmându-te la pas, nici în genunchi la al tău glas el nu va mai cădea. Pe-ardun al tău, pe Benardun, n-ai să-l mai vezi în zbor nebun pe urma unui șoim ușor ca să-ți împuște șoim în zbor. Nu-i vei pofti drum bun. Nu vei zâmbi cum saltă în vânt ardun al tău în alb vesmânt, și ca să simți sosirea lui, mai mult de-acum tu n-o să pui urechea la pământ. O, calul meu, tu fala mea, de-acum eu nu te voi vedea cum ții tu nările în vânt și coada ta fuior în vânt în zbor de rândunea. Cum mesteci spuma albă în frâu, cum joci al coamei galbe în râu, cum iei pământul în galop și cum te așterni ca un potop de trăsnete în pustiu. Știa pustiul de noi doi și zarea se îngrozea de noi. Și tu de-acum al cui vei fi? Și cine te va mai scuti de vânturi și de ploi? Nu vor grăi cu tine blând. Te-ar înjura cu toți pe rând și te vor bate odorul meu și te-or purta și mult și greu, lăsate vor flămând. Și te vor bate odorul meu să mor tu, cel crescut de noi. Ia-ți banii, pașă, sunt sărac, dar fără cal eu ce să fac? Dă-mi calul înapoi. Se încruntă pașa. Ești nebun? Voiești pe ianicer să-i pun să te dea câinilor?
Așa, e calul meu și n-a așteptat de 2 ori să-ți spun. Al tău? Acel care îl crescu iubindu-l, cine-i? Eu ori tu? De dreapta cui ascultă el? Din leu turbat făcându-l miel? Al tău? O, pașă, nu! Al meu e, pentru calul meu mă prind de piept cu Dumnezeu. Ai inimă, tu poți să ai mai vrednici și mai mândri ca ai, dar eu, stăpâne, eu, întreaga mila ta o cer, Allah e drept și Allah din cer va judeca ce-i între noi, că mă răpești și mă despoi, mă arunci pe drum să pier. Și lumea te va blestema, că-i blestem făptuirea ta, voi merge pașă să cerșesc, dar mila voastră n-o primesc, ce bine-mi poți tu da? Dă pașa semn. Să-l dezbrăcați și binele în verigi-l dați. Sare eunucii, vin, îl prind, se întoarce arabul răsărind cu ochii înghețați. El scoate grabnic un pumnal și un val de sânge, roșu val de sânge cald a izvorât din nobil în comatul gât și cade mortul cal. Stăpaș abiat, cu ochii topiți, se trag spahii încremeniți. Și arabul, în genunchi plecat, sărută sângele închegat pe ochii înțepeniți. Se întoarce apoi cu ochii păgâni și aruncă fierul crunt din mâini. Te-o răzbuna copiii mei și acum mă taie dacă vrei și aruncă-mă la câini.